Salut, drag prieten! Videoul acesta este perfect pentru tine dacă nu mai vrei să dai o grămadă de bani pe tot felul de fertilizanți care îți distrug solul și nu au efectul constant. Fertilizantul pe care o să-l prezint eu imediat se poate face cu ce ai tu acasă și este net superior fertilizanților pe care îi găsești în comerț. Hai să începem! Acest preparat se numește fertilizant lichid Jadam și este făcut după metoda Jadam. Metoda Jadam a fost creată de către un sud-corean despre care am vorbit și săptămâna trecută, dar această soluție este de mii și mii de ani. Nu el a fost primul care a făcut-o, fiindcă străbunii noștri au folosit-o mii și mii de ani. Cu toții ar trebui să conștientizăm că fertilizanții clasici din comerț, celebrele NPK, adică azot, fosfor și potasiu, sunt dăunătoare pe termen lung pentru solul nostru. Fertilizanții sintetici afectează microorganismele benefice care sunt atât de importante pentru a pregăti nutrienții pentru plante. Cu timpul, solul va deveni mult mai sărac și mult mai arid. De fapt, fertilizanții sintetici și săpatul sau aratul sunt cele mai destructive lucruri pe care poți să le faci pentru solul tău. Noi vom pregăti acum un fertilizant complet și ușor de făcut. Practic, ăsta e singurul fertilizant de care vei avea nevoie vreodată în grădina ta. Acum, haide să începem cu rețeta. Dacă ai o grădină mare, ar fi indicat să ții un butoi din acesta mai mare cum am eu, ca să ai tot timpul soluție. Sau dacă ai o grădină mai mică sau câteva plante la ghiveci, poți să ții și o găleată de 20-30 de litri. O să zic rețeta încât poți să prepari și o cantitate mai mică într-un butoi, o cantitate mai mare într-un butoi și o cantitate mai mică într-o găleată. Ok. Deci ce trebuie făcut? Recipientul, în cazul meu butoiul, trebuie umplut o treime, cam 30% din volumul său, cu iarbă. Poate să fie iarbă cosită, iarbă tunsă, iarbă de gazon. Foarte important, iarba nu trebuie să aibă pesticide pe ea, erbicide sau nicio soluție care ar putea afecta plantele ulterior. Pe urmă, încă 10% din volumul butoiului poți să-l umpli cu burien din grădină sau urzici sau plante care au murit și nu mai ai nevoie de ele, cum ar fi poate salate sau alte plante care s-au uscat sau resturi de grădină, materie verde sau resturi de bucătărie sau urzici sau burien sau materie verde. Pe urmă, poți să pui o lopată de gunoi de grajd sau de gunoi de pasăre. Lucrul acesta îl facem pentru a adăuga un pic de azot în soluție. O lopată la butoi, o mână la o găleată de 20-30 de litri, ca să fie și pentru găleată. Rețeta. Pe urmă, cel mai important, trebuie să inoculăm această soluție cu microorganisme benefice. De aceea, ia o mână de frunze putrezite de la cel mai bătrân copac din grădina ta sau de la cel mai bătrân copac din zona ta, din pădurea din zona ta. Acolo, la baza copacului, vei găsi acel pământ din frunze putrezite care este plin de microorganisme. Ia o lopată din el și aruncă-l în butoi. Dacă nu ai acest tip de pământ de frunze putrezite, poți să folosești compost local din grădina ta. Iei de acolo o lopată sau un pumn dacă ai o gălețică mică, dar dacă ai un butoi, o lopată și îl pui în găleată. Pui lopata în găleată. Poți să mai pui, dacă te-ai uitat la videoul meu, apropo, o să las aici un card care te va duce la videoul meu cu soluția microbiană Jadam. Eu am pus un pic de soluție microbiană Jadam ca să-l pornesc, să pornesc fermentul. Dar și pământul din frunze putrezite și compostul are același rol, să pornească fermentul. Este foarte important ca microorganismele care pornesc fermentul să fie microorganisme indigene, locale, care sunt adaptate locului și grădinii tale. Pe urmă, după ce ai pus toate ingredientele astea, iarba, burien sau resturi din grădină sau resturi de bucătărie, o lopată de gunoi de grajd sau de pasăre și o lopată de compost, frunze putrezite sau soluție microbiană Jadam, pui apă până sus. Foarte important, butoiul trebuie să fie la soare. De ce? Fiindcă microorganismele au nevoie de
căldură. Soarele va încălzi plasticul și va favoriza dezvoltarea microbiană. De asemenea, este foarte important ca să existe un capac pe butoi, pentru ca apa să nu se evapore pe parcursul timpului. E foarte important de știut că durează vara cam 7 zile din momentul în care tu ai umplut butoiul până când fermentul poate fi folosit în grădină. Și ceea ce e foarte important e că tu nu vei mai avea nevoie de niciun alt tip de fertilizant. De ce? Pentru că tu cum vei lua soluții de aici și o vei folosi în grădină și îți spun imediat cum se diluează, stai liniștit. Tu poți să adaugi apă peste și poți să adaugi iarbă peste și resturi din grădină în continuare. Deci acesta va fi ca un fel de organism viu care te va plăti cu fertilizant gratis. Cantitățile pe care le-am spus mai devreme în rețetă sunt orientative. Deci tu ai putea să folosești un pic mai mult sau mai puțin din ceea ce am spus eu mai devreme. Dar nu devia prea mult de la rețetă, pentru că atunci altfel o strici. Hai să ne uităm în soluție. Deci, wow, cum am deschis, este un miros foarte puternic de putreziciune. Practic asta avem nevoie. Mirosul ăsta de amoniac indică faptul că tot ce am pus a intrat în descompunere și soluția este aproape sau este gata pentru a fi diluată și folosită în grădină. Mirosurile puternice urâte ne vor plăti cu mirosuri frumoase ale fructelor și legumelor în viitor. Asta este regulă generală pe care o știau străbunii noștri și o aplicau. Cum ziceam mai devreme, după 7 zile, au trecut 7 zile de când am făcut acest butoi. Păi, ce miroase! Este pregătită soluția. Haideți să vă zic cum se diluează. Deci se diluează în felul următor. O parte soluție sau lichid fertilizant jadam și 10 părți apă. Deci 1 la 10 este diluția. 1 litru de fertilizant lichid jadam, 10 litri de apă și se udă la rădăcina plantelor. Am aici o stropitoare în care am pus 10 litri de apă și o să pun 1 litru de substanță. Uitați ce culoare are și acum voi nu simțiți mirosul, de miros foarte puternic. Asta înseamnă că s-a fermentat și că a sintetizat toate substanțele nutritive necesare pentru plante. Atunci adăugăm aici. Așa. Asta e cam de 500, deci 2 sunt de ajuns. Am dat și pe lângă, o să mai pun un pic. Bun. Și acum, în găleata asta avem cel mai bun fertilizant posibil pentru plantele noastre din grădină. Pur și simplu venim și udăm roșiile noastre. Udați-le din abundență, nu faceți rabat, fiindcă ele au nevoie de aceste substanțe foarte, foarte importante. Puteți să udați orice plantă, absolut orice plantă. Nu afectează pH-ul solului, nu afectează într-un fel vreo plantă. Această soluție este perfectă. Deja anticipez o întrebare pe care foarte mulți dintre voi o să mi-o puneți. Dar Ruben, ce să facem cu plantele bolnave din grădină? Le punem în butoi sau nu le punem? Cele care au prezentat urme de boală. Le aruncăm sau le dăm foc? Ce facem cu ele? Le putem pune în butoi? Răspunsul este da, fără nicio problemă. Dacă aveți plante care sunt bolnave, puneți-le în butoi. În butoi vor fi atât microorganisme benefice, cât și microorganisme dăunătoare, precum cele care produc ciupercile care produc făinarea și mana. Dar activitatea microbiană din cadrul butoiului va neutraliza și va aduce un echilibru între microorganismele benefice și cele dăunătoare. Cu alte cuvinte, după ce fermentează, această soluție este cât se poate de sigură și dacă ați fi pus plante bolnave înăuntru pentru fermentare. A început ploaia, dar totuși continuăm să filmăm pentru că trebuie să spun care sunt avantajele acestui fertilizant lichid jadam. În primul rând, nu costă niciun ban, e complet gratis. Eventual există o mică investiție în a-ți achiziționa acest butoi. Eu l-am cumpărat de pe internet, n-a costat mai mult de 150 de lei.
dar odată achiziționat, o ai tot timpul, rezistă mulți ani. Se poate face cu tot ce ai în jurul casei, nu te costă bani. Nu trebuie curățat niciodată acest butoi, nu trebuie să scoți din el plantele sau ce ai băgat în el, fiindcă ele vor fi dizolvate prin fermentare. Ai tot timpul fertilizant disponibil. Practic, acest butoi este în grădina ta și este disponibil și când ai nevoie să fertilizezi vreo plantă, numai ți iei soluția de acolo, o diluezi și dai în grădină. Are toate micro și macroelementele necesare pentru ca plantele tale să se dezvolte într-un mod armonios. Are azot, fosfor, potasiu, magneziu și calciu. Deci e perfect. Nu afectează plantele tale într-un mod negativ și nu afectează nici pH-ul solului. De fapt, împreună cu soluția microbiană Jadam, acest fertilizant lichid Jadam îți va transforma solul în cel mai bun sol posibil, dacă este aplicat în mod continuu, săptămânal, dacă ai sol mai sărac, sau la 2 săptămâni, dacă ai un sol cât de cât ok, îți va transforma solul în cel mai bun sol posibil. Practic, soluția microbiană Jadam îți va alimenta solul cu foarte multe microorganisme benefice. Microorganismele din soluția microbiană Jadam îți vor transforma acest fertilizant lichid Jadam în materie disponibilă pentru plantă și plantele tale se vor hrăni pe îndestulate. Dacă nu faci soluție microbiană Jadam, deși eu ți-aș recomanda pentru că microorganismele din sol sunt foarte importante pentru a transforma acest fertilizant în materie disponibilă pentru plantă, poți să-l aplici fără nicio problemă în grădină. Eu o să continui să fac videoclipuri Jadam. Această metodă orientală care este foarte ieftină și foarte organică, bioorganică, care va transforma grădina într-o mașină de produs legume și fructe. Așa că abonează-te, apasă și clopoțelul de notificări să fii atenționat de fiecare dată când scot un video nou și împărtășește și cu prietenii tăi. Haide să nu lăsăm această înțelepciune să ne scape printre degete. Haide să ne întoarcem la rădăcinile străbunilor noștri și să grădinărim bioorganic, sănătos și curat. Ne vedem data viitoare. Ciao!